Da, e monarhul, cred că. Cum bă sus? Deci că nu frânează. De mare, Da, dar normal. Mamă, ia uite ce face. Și acum când decolează face gălăgie mare. Mai micuț, mă, să părea mai mare. Mai mic ca vizerul ce am pus noi. Am zis că nu aterizează, dar am zis că aterizează. I-am spus că aterizează, tata. Întoarce. Nu se mai întoarcă, nu se mai întoarce. Da, se întoarce. Nu ne dă drumul. Se întoarce, să-l aduc aici, e. Apoi putea să aterizeze din partea alta și să o pleacă aici. Oricum nu-i ajunge tata pe